Țin în palme viitoarea ta casă. Lansăm cel mai exclusivist proiect de vile din sectorul 4, 16 unități pe un teren de 10.000 de metri pătrați. Este vorba despre proiectul Green Garden 4, în imediata vecinătate a proiectului Green Garden 1, 80 de case finalizate și locuite de aproape 2 ani de zile, și a proiectului Green Garden 2, blocul pe terasa căruia ne aflăm, unde avem 22 de apartamente de vânzare încă. În vara acestui an, proiectul Green Garden 4 va începe a fi construit, iar anul viitor, pe vremea aceasta, vom avea toate cele 16 unități la roșu. Având în vedere că ne aflăm în cadrul unui complex rezidențial locuit de 2 ani de zile, asta înseamnă că avem străzi asfaltate, iluminate, toate branșamentele. Cele 16 unități vor fi așezate fiecare pe un teren de 400 de metri pătrați, cu o curte liberă de 300 de metri. Casele cu siguranță vor întrece orice proiect din zonă. După cum vedeți, proiectul este unul futurist, cu un spațiu vitrat, și aș vrea să vă prezint puțin cam cum va fi repartizată locuința. Pe parter avem repartizat astfel un living de peste 30 de metri pătrați, cu o bucătărie poziționată aici, în partea stângă a casei, imediat după intrarea și holul principal, iar tot pe parter avem aici un dormitor. Bineînțeles, baia aferentă și holul de intrare. Spațiul vitrat este punctul cheie al casei și vom avea acea vedere de la etaj către living. Avem posibilitatea de extindere pe parter cu încă un dormitor, dacă familia este numeroasă, și, bineînțeles, putem extinde terasa către zona de bucătărie. Proiectul este personalizabil, iar la etajul 1 găsim 2 garsoniere, practic 2 dormitoare cu baie proprie și dressing fiecare dintre ele. Fiecare unitate va fi poziționată pe un teren de 400 de metri pătrați, cu o grădină liberă, un teren liber de 300 de metri, având loc de parcare în curte. Prețurile vor începe de la 350.000 de euro, așadar fiți cu ochii pe noi.